Facem, dragilor, banana make-up, că Paula mi-a zis că vrea să mă vadă cu o față de banană. Din cauza ta mi închide managerul canalul. Să ne facem primer la ochi, pentru că doar machiajul ochilor o să-l fac. Nu fac și pe față, că n-am chef. Doamne, știu de că stai să fac o banană. Setăm fața cu pudra asta translucidă. Galbenul și portocaliu ăsta. Punem maro pe aici, ca să fie coada. Nerul ăsta galben, ca să accentăm banana noastră. Să facem coada la banană. Și ca să spice the make-up, hai să ne dăm cu un rimel albastru. Asta este machiajul final și aici avem o banană mică.